Comportamente responsabile în cazul unor situații de urgență. Lecție dedicată elevilor din clasa a 6-a. Seism sau mișcări seismice sunt mișcările Pământului ce constau în vibrațiile rezultate din mișcările plăcilor tectonice în zonele interne ale Terei. Aceste vibrații sunt propagate în formă de unde prin roci, fiind des cauzate de o activitate vulcanică. Cuvântul cutremur este folosit doar pentru acele mișcări ale plăcilor tectonice care provoacă daune majore, iar seism pentru cele care trec neobservate. Elementele unui cutremur sunt durata, fracțiuni de secunde sau secunde, intensitatea, frecvența și adâncimea. Cutremurele submarine pot declanșa formarea unor valuri uriașe denumite tsunami. Amploarea efectelor cutremurelor de pământ pot fi exprimate cantitativ prin intermediul magnitudinii, o măsură a energiei eliberate de un cutremur. Azi, pentru evaluarea magnitudinii evenimentului seismic este folosit scara Richter, dezvoltată încă din 1935 de Charles Richter și Benno Gutenberg în California. Reguli generale de comportament în caz de cutremur. Păstrați-vă calmul și liniștea persoanelor din jur. În cazul în care vă aflați în interiorul unei clădiri, nu ieșiți, nu fugiți și nu utilizați liftul. Protejați-vă sub mese, sub tocul ușii, în dulap sau lângă un perete. Adoptați o poziție de ghemuit. Dacă sunteți afară, îndepărtați-vă de clădiri. Cu tremur, clădirile trebuie părăsite calm, fără a lua lucruri inutile, iar drumul spre ieșire trebuie verificat cu grijă pentru a evita expunerea la pericole. Utilizați cască de protecție sau orice alt obiect protector. Dacă există persoane rănite, acestea trebuie să fie eliberate din locurile unde au rămas prinse și să li se acorde primul ajutor. Răniții grav nu trebuie mișcați decât dacă sunt în pericol imediat. Nu utilizați telefoanele decât pentru apeluri către serviciile de urgență pentru a nu bloca rețelele telefonice. În cazul în care rămâneți blocați sub dărâmături și nu aveți la îndemână un mijloc de comunicare cu personalul specializat care intervine pentru salvare, folosiți varianta clasică. Bateți la intervale regulate cu un obiect tare în conducte sau pereți până la stabilirea unui contact verbal. Pentru protecția înainte de cutremur, este bine ca fiecare să aibă pregătit acasă sau în clasă un rucsac de prim ajutor care să conțină câteva sticle de apă, biscuiți, o rulă de fașă sau pansament, leucoplast, dezinfectant, un prosop mic, șervețele, săpun, lanternă, un fluier, o căciulă sau o pătură subțire. Provocare. Realizați un plan de protecție cum să vă pregătiți de cutremur în clasă și în incinta școlii. Vă mulțumesc pentru atenție!